avem primul semnal de alarmă. Cifrele acestea ar putea fi semnele unei economii care încetinește. Iar această tendință persistă de mai bine de 6 luni. De obicei, în perioade de expansiune se adaugă cam 250.000 de locuri de muncă pe lună, iar acum suntem cu 100.000 de locuri sub acest nivel. Statele Unite ale Americii dau semnale pentru viitorul economiei globale, ce se întâmplă cu șomajul, ce se întâmplă cu dobânda de referință. Decizii vitale pentru economia mondială sunt luate în această perioadă în Statele Unite. Materialul de astăzi este extrem de important și insist ca fiecare investitor să-l urmărească, pentru că datele pe care ți le voi prezenta pot avea impact asupra banilor tăi. Dacă ești la început de drum, te poți înscrie la cel mai robust curs gratuit pentru începători, unde timp de 3 zile vei studia pașii pe care noi îi considerăm corecți în educația ta. Poți accesa linkul din descriere pentru a avea acces, iar colegii mei te vor contacta. Și haideți să discutăm în prima fază despre evoluțiile recente ale pieței muncii din SUA. Datele economice din SUA în ultima lună, acel non-farm payrolls, NFP-ul, care calculează locurile de muncă nou create în Statele Unite, în afară de sectorul agrar, au creat 142.000 de locuri de muncă. Este mai mică decât previziunea de 165.000 a economiștilor. Mai mult, cifrele pentru lunile iunie și iulie au fost revizuite în scădere cu 86.000 de locuri de muncă, mai puțin decât se estimase inițial. Ce înseamnă mai exact asta? Avem primul semnal de alarmă. Cifrele acestea ar putea fi semnele unei economii care încetinește. Iar această tendință persistă de mai bine de 6 luni. De obicei, în perioade de expansiune se adaugă cam 250.000 de locuri de muncă pe lună, iar acum suntem cu 100.000 de locuri sub acest nivel. De ce sunt totuși atât de importante locurile de muncă? Ei bine, inflația a avut două componente, energia și consumul enorm de după pandemie. Dacă energia și-a revenit ca preț, consumul nu. Pentru ca acesta să fie temperat, populația trebuie să fie preocupată de securitatea zilei de mâine. Și pentru a face asta, toți trebuie să vedem în jurul nostru că economia se mișcă tot mai greu, că sunt dați afară oameni de la locurile de muncă, că sunt scăzute salariile. Când Fed-ul a început să crească dobânzile, a declarat că le va reduce când rata șomajului începe să crească. În august 2022, rata șomajului ajunsese la 3,5%, ceea ce se mai întâmplase o singură dată, în decembrie 2019, și cam atât. Vorbim despre cea mai mică rată a șomajului din istoria Statelor Unite. Între timp, a apărut o problemă. Indicatorul recesiunii, SAM Rule, a fost declanșat în luna august. Ce este acest indicator? Indicatorul de recesiune SAM semnalează începutul unei recesiuni atunci când media mobilă pe 3 luni a ratei naționale a șomajului crește cu 0,5 puncte procentuale sau mai mult în raport cu minimul mediei pe 3 luni din ultimele 12 luni. Acest indicator a anticipat precedentele nouă crize. Acum investitorii sunt preocupați că Fed-ul a scăpat de sub control economia. Totuși, ultima cifră a ratei șomajului a fost de 4,2%, în scădere cu 0,1% față de august. Avem semnale mixte ale economiei. Ce urmează să facă Fed? Cum răspunde Fed la aceste evoluții? E bine, piața a început să speculeze că Fed va reduce dobânda cheie. Șansele ca Fed să reducă rata fondurilor cu 0,25 sunt de 73%, conform indicatorului CME Group. Unii experți consideră că Fed intenționează să reducă rata dobânzii cu 225 de puncte de bază în următoarele 12 luni, echivalentul la 2,25%. Asta ar însemna o reducere de 0,25 la fiecare 1,3 luni, adică aproximativ 9 reduceri consecutive. În ciclurile de reducere a ratelor, Fed preferă să ajusteze rata cu fondurile federale la un nivel cel puțin egal cu rata inflației. Cu o inflație de 2,5% se preconizează că Fed va reduce rata fondurilor
de la 5,25 la 2,5. În următorul an ar implica 9-10 reduceri ale ratelor. Este evident că majoritatea economiștilor consideră că Fed a întârziat cu 2 luni luarea deciziilor, ceea ce ar putea fi un alt motiv pentru o posibilă reducere a ratei cu 0,5 în loc de 0,25. Și scenariul acesta, deloc improbabil, ar putea duce la o recesiune mai accentuată. Această situație ar putea provoca fluctuații pe piața financiară, cum ar fi scăderea randamentului titlurilor de trezorerie americane pe 10 ani la aproximativ 3% și o reducere a prețului barilului petrolului la $60. În ultimele săptămâni, eu am realizat că este foarte probabil totuși ca SUA să evite recesiunea și că Fed-ul să înceapă să reducă ratele cu 0,25 la început. Asta m-a făcut să analizez ciclul din perioada 94-95, pe care l-aș considera o poveste de succes, deoarece nu a dus la o recesiune. Deși istoria nu se repetă întotdeauna, există similitudini, iar studiul evenimentelor din acea perioadă ar putea oferi lecții valoroase. Și, în primul rând, să stabilim o cronologie. Între februarie 94 și februarie 95, Fed a crescut ratele cu 300 de puncte de bază. În iulie 95, a început să relaxeze politica monetară, reducând ratele cu doar 75 de puncte de bază între iulie și ianuarie 96, menținându-le la acest nivel timp mai bine de un an. Ce s-a întâmplat cu piețele în primele 6 luni după ce Fed a început să reducă dobânzile pe 6 iulie 1995? Între 6 iulie 95 și 5 ianuarie 96, acțiunile au crescut. S&P 500, având un câștig de 11,32% în cele 6 luni de la începutul relaxării. Acțiunile cu capitalizare mare au avut o performanță superioară. Stilul value a depășit stilul growth. Indicele Russell 3000 Value a crescut cu 12% comparativ cu 10,48% pentru indicele Russell 3000 Growth. Acesta a fost valabil și pentru capitalizările mari. Indicele Russell 1000 Growth a crescut cu 10,66%, în timp ce Russell 1000 Value a crescut cu 12,31%. Sectorul sănătății a fost cel mai performant în primele 6 luni ale ciclului de relaxare din 95 al Fed, înregistrând o rentabilitate de 26,06%. Alte sectoare, precum energia, industria, finanțele, utilitățile și bunurile de larg consum, au avut toate o rentabilitate de 2 cifre în aceeași perioadă. În contrast, sectorul de consum discreționar a avut un câștig modest de 2,91%. Sectorul materialelor a rămas stabil, iar sectorul tehnologic a suferit o pierdere. Acțiunile internaționale au avut o performanță inferioară. Deși acțiunile europene și britanice au înregistrat câteva câștiguri solide, acestea au subperformat comparativ cu acțiunile americane. Stoxx 600 crescând cu 10,05, FTSE 100 cu 9,33 în aceleași 6 luni. Și pe de altă parte, acțiunile din piețele emergente au avut o performanță mai slabă, înregistrând o pierdere modestă, influențată de probleme specifice fiecărei țări, cum ar fi criza pesoului mexican. Obligațiunile au avut câștiguri semnificative. Indicele Bloomberg US Aggregate Total Return crescând cu 5,28, iar indicele Bloomberg High Yield Total Return cu 6,02 în aceeași perioadă. De asemenea, proprietățile imobiliare au performat bine. Indicele FTSE Nareit având o creștere de 6,89. Dolarul s-a întărit odată cu reducerile de rate ale Fed. Aceasta poate părea surprinzătoare, având în vedere că dolarul a scăzut semnificativ la începutul anului din cauza crizei pesoului mexican. Ce s-a întâmplat în următoarele 6 luni? În general, randamentele au fost mai slabe în perioada de la 5 ianuarie 96 la 5 iulie 96. Indicele S&P 500 a înregistrat un câștig, dar acesta a fost modest, de 6,6%. Acțiunile cu capitalizare mică și acțiunile internaționale au avut de asemenea câștiguri mai reduse,
obligațiunile au performat de asemenea mai slab. În această perioadă, creșterea a depășit valoarea, sectorul tehnologic având cel mai mare randament, cu un randament de 15,10 pentru sectorul tehnologic al S&P 500. Consider că reducerile de 75 de puncte de bază ale ratelor au oferit un impuls limitat pentru creșterea activelor de risc. Cum ar putea reacționa piețele de săptămâna viitoare? Piața bursieră are o relație directă cu deciziile Fed. Dacă vedem o reducere cu 0,25 a dobânzii, aceasta ar putea stimula temporar încrederea investitorilor și ar putea genera un val de creștere pe termen scurt. Însă o reducere mai mare, cu 0,5, ar putea trimite un semnal negativ, indicând că Fed se așteaptă la o recesiune. Acest scenariu ar putea aduce volatilitate pe piețele de acțiuni și o creștere a activelor de refugiu, cum ar fi aurul și obligațiunile. Și cum gestionez eu investițiile ca și investitor? În prima fază, evit sectoarele defensive în perioada de creștere economică anticipată, ceea ce mă aștept dacă se reduce 0,25, sectoarele defensive precum utilități, produse de larg consum și sănătate pot deveni mai puțin atractive. Deși oferă stabilitate, randamentele lor pot fi limitate într-un mediu cu rate scăzute și apetit crescut pentru risc. E interesant ce se va întâmpla totuși cu sectorul bancar, pentru că scăderea dobânzilor o să reducă marjele băncilor, dar ele vor încuraja creditarea, așa că e posibil să avem semnale mixte din sectorul bancar. Ce mă preocupă în perioada asta și ce sectoare vreau să includ în portofoliul meu sunt sectoarele ciclice, sunt companiile din sectorul industrial, tehnologie, materiale de construcții și bunuri de consum discreționare, pentru că ele tind să beneficieze cel mai mult de o economie în expansiune. Cererea pentru produsele și serviciile lor crește, iar profiturile se îmbunătățesc. Sectorul tehnologic, în special companiile de software, e-commerce și inteligență artificială, continuă să fie un motor de creștere. Se investesc bani mulți în cercetare și dezvoltare și inovația este susținută de ratele scăzute. Însă în contextul actual, când acest sector este supraevaluat, ar fi bine de căutat companii subevaluate și de evitat cele supraevaluate. Sectorul imobiliar poate înregistra o creștere semnificativă, atât rezidențial cât și comercial. Scăderea ratelor face creditele mai accesibile, stimulând astfel cererea pentru locuințe și spații comerciale. Investițiile în energie regenerabilă pot fi atractive pe termen lung, având în vedere tendința globală către o economie cu emisii scăzute de carbon și sprijin politic pentru aceste proiecte. Oare în România vom vedea ceva impact? Ne pot afecta aceste decizii pe noi în România, bursa locală? În primul rând, deciziile Fed influențează fluxul de capital la nivel global. Dacă Fed reduce ratele, este posibil să vedem o creștere a investițiilor străine în piețele emergente, cum ar fi România. Investitorii sunt atrași de randamente mai mari, iar dacă ratele în SUA rămân ridicate, putem vedea un flux de capital care pleacă din țări precum România înapoi către SUA. Mai mult, o scădere a ratelor poate influența și cursul de schimb. Un dolar mai slab ar putea face ca exporturile românești să fie mai atractive. Bineînțeles, ar crește costurile importurilor. În orice caz, deciziile Fed au implicații globale, iar România nu este izolată de aceste efecte. În următoarele săptămâni, începând cu data de 18 septembrie, toți ochii vor fi pe deciziile Fed. O reducere a ratei ar putea deschide un ciclu de tăieri continue, 9-10 reduceri în următorul an. Impactul va fi semnificativ pentru piețele financiare și poate fi momentul ideal pentru investitori să-și reconsidere strategiile. Așadar, rămâneți conectați cu Profit Point. Acțiunile Fed ar putea transforma piețele în următoarele luni. Dacă vrei să fii la curent cu cele mai importante știri din finanțe și să înveți cum să profiți de oportunități, nu uita să te abonezi și să apeși clopoțelul pentru notificări.